Salutare Timur și bine ați venit la primul meu episod din seria mea de Blur. Să începem. Aici. Nu asta, nu asta, așa. Aici eram. Așa. Am făcut niște episoade înainte, dar nu știu, nu se auzea microfonul și am decis să le șterg pentru că degeaba filmam dacă nu se auzea deloc microfonul. Și acum am făcut niște modificări și cred că mă auziți mai bine. Da. Am făcut videoclipul ăla de vreo 20 de minute și l-am șters așa că nu se auzea. În fine, dar nu e nimic. Am timp să fac alte videoclipuri. Și chiar îmi place jocul de asta. Am decis să fac imediat după ce am făcut videoclipul ăla ieșuat. Am decis să fac altul în loc. Da, aici. Am făcut, era să mă duc în aia. Am făcut ceva curse, dar nu am vrut să joc jocul fără să-l filmez, că nu mai are farmec, așa. Dacă nu le iau pe story, așa la rând. Nu știu cum să schimb chestia aia, să o fac. Au! Ați văzut cum m-a luat ăla? Aia era apă. Ai, ce mișto-s efectele. Țău! Au! Pe ce loc-s? Aia 3, bun. O să iau asta așa. L-am luat. Asta nu știu ce-i. Aici aiurea face curba asta. Poate îl prinde pe ăla. Nu l-a prins. Nu-mi trebuie acum reparare. Oare ce e aia? Hai, conduc și eu ca... Hai că-l prind pe asta poate. Aici nu-mi plac astea cu electricitate. Vai. Cum am putut eu să mă duc în aia? Au. Serios? Măcar am asta la îndemână. N-am, mă. Deci nu știu ce am făcut cu aia. Hai. Au. Așa. Astea-s de-alea, țiu. Îmi plac. Dar nu-mi plac alea care le aruncă la în spate. Așa. Nați. Dacă vrei să mă depășești. Interesant ăla. I-am făcut panul lor, cred. Asta îmi place chiar. Când nu-i pusă pe mine, când o dau la altul. Așa. Pe unul. Perfect. Trec și prin căcatul ăla. Ce mă oftică? Stai, unde te duci? Au! Animalul ăsta. Vrei să mă depășești? Băi, dar care tot trage în mine? E pe locul... Ajung pe locul... Crupa ta eu, de handicapat. Du-te, băi, de aici, cât tot m-ai informat. Dacă măcar pe 3. Dar ce să trecă mașina asta așa ușor? Măcar pe 2 am ieșit. Perfect. Da. Cam grea cursa asta. Adică, da. Măcar pe 2 am ieșit. E bun. Fani. Nu-mi trebuie fani. Mi-i trebuie fani pe YouTube. Fan status. De asta îmi place jocul ăsta, că e complex, așa ca să zic. Da, nu-mi place asta. Ăsta îmi place.
You're gonna need to know about fan targets. You can find details on these in the pre-event screen. Drive skillfully and battle hard to earn as many fans as you can. Da, dacă mi-ai dat mașina Hit the asta, fan target poate to earn yourself an extra life. Așa. Trebuie să merg în mașina acum. Ai, ce iure, nu-mi place deloc. Da, unde e ăla? Era un Nissan. Căcat. Dă-l în masă. Grip. Iau camarul ăsta. Da. Hai mai repede. Da, prietenul meu, Pogo, a promis că va face, de fapt cred că a și făcut 2-3 episoade din jocul Gun. Nu știu dacă îl știți. E un joc western. E fain, e mișto. Ar fi trebuit să le pună mai devreme, dar după lenea lui și așa, n-ai ce să-i faci. El nu prea face videoclipuri. Mă cam enervează chestia asta. A promis că o să facem la Minecraft, dar se vede cât își dă interes. Aoleu. Ia. Aha. Aoleu. Sunt pe 13. Mamă, ce agresivi sunt ăștia acum. Aoleu. Nu înțeleg. Ce aici? Aha. Ce mașini au ăștia. Aia trebuia să iau eu, mărlani. Hai. Mi se pare mai bun asta decât Challenger ăla. Da, mă iau ăștia. Ia uite-l pe ăsta. Ce dracu e? Parcă-s melc. Mă mai ia și ăsta ce șansă mai am. Hai, măcar am luat nitro. Dar nu-l dau acum. Ce căcat. Mi-a mai revenit cu ăsta. Aș pe 16. Când ajung eu pe primul loc oare? Mie îmi place când se uită șoferul pe geam. Țiu. Hai mai repede. Da, aia care am vrut să o iau eu, ai luat-o tu. Băi, chiar nu-mi place aici. Ce drag. Cred că nici măcar pe ce primul loc? Nici măcar pe locul 3 sau 4 nu cred că ies. Aoleu, numai eu merg prin buruianul ăsta pe aici. Da, ce-a fost asta, nu știu. Îmi place mașina lor. Lua asta de aici. Ce dracu merge așa încet asta? Căcat. Cred că nu iau niciun premiu, să zic. Am luat căcatul ăla a doua oară. Așa, măcar am luat nitro. Ăla e meu. Fraiere. Pe 13. Fac. Și final lap. Mă cac pe ea mașină. Ia uite. Măcar pe 10 dacă aș ieși. Hai. Mai repede. L-am nimerit pe ăla.
mașină. Ce m-aș face eu fără ea? Foarte bine. Ah, căcatul. Da, iarăși 13. A, l-am deshidratat pe ăsta. Ăștia-s buni. Du-te, băi, de aici. Ah, m-a luat unul. Băi, ce ți-am făcut eu ca să... Aha. Am încercat ceva, dar nu mi-a ieșit. Băi, nu mai am roată, serios? Oh, oh, oh. Ah, căcat. Mă văd funny. Ia uite pe asta. Serios. Nici măcar locul 7 nu pot să-l prind. Da, căcat. Pe 12. 12. Nașpa. Bine, prieteni, cam aici se încheie primul episod din seria mea de Blur. La revedere!